Probă. Ok. Hei, salut lume, eu sunt Anonimul Lupu Anonim și astăzi vă voi prezenta un mic server, un... Da, în acest episod, în acest video, o să vă arăt unde vă spawnează, ce trebuie să faceți, cum faceți și poate într-un viitor o să facem, nu știu, poate, nu știu exact, poate vom face un convoi, dacă vreți, normal. Ok. Serverul ăsta este Bzone, cred că mulți îl știți, mulți, adică, na, mulți care se uită pe YouTube și joacă. Serverul este foarte popular, așa, ok, hai să începem. Asta e prezentarea serverului, deci o să vă arăt imediat unde vă spawnează prima dată, ce trebuie să faceți prima dată, ce vă dă mașină, ce vă dă prima dată, la ce nivel aveți voi cu arme, fără arme, pescuit, toate astea. Și vă arăt cele mai bune joburi și la un anumit job cea mai bună cursă. Ok. Hai să mergem. Eu o să vă arăt și niște comenzi, dar dacă nu știți anumite comenzi pentru ce și dacă există, dați cu încredere slash, nu? Scrieți întrebarea. Uh, Am pus întrebarea asta pentru că pe multe servere poți primi ban, kick, chiar și nu mai știu ce era. Era o chestie care nu puteai să mai joci deloc sau hacker. Ok, aici te spawnează prima dată. O să ai un mic tutorial, o să-ți arate multe chestii. După ce te spawnează aici, tu va trebui să îți iei examenul pentru a avea permis. Acea persoană se pare că ia examenul. Ok, trebuie să treceți prin niște checkpoint-uri foarte ușor. Da. Ok. Aici așa, cum veniți voi, scrieți aici frumos slash. Vedeți cum scrie pe așa, costă $50, dar voi o să aveți mai mulți. Uite, dacă acea persoană se pune acum să ia permisul și să vă arăt pe unde trebuie să o luați. Ok. Apăsați pe 2 să porniți să opriți motorul. Apăsați pe... nu mai știu cum se numește butonul. Butonul de pe shift, nu, de sub shift, da. Ok. După asta, jobul celor începători, la care zic eu că faceți mulți bani, dar o să cam stați destul de mult. Ca să mergeți la anumite joburi, scrieți slash jobs și aveți aici. Cele mai bune sunt gunoier și camionagiu. Gunoier, să vă arăt și locația. Dați pe gunoier, mergeți pur și simplu după checkpoint. Nu, că mie să fum. Okay. La gunoier o să primiți fără cont premium în jur de $3000. Da, o să aveți o cursă de 10 minute. Destul de lungă. Dar cel mai bun job este camionagiu. Are mai multe curse, o să vă și arăt pe aia mai profitabilă, la care primiți mult mai mulți bani. Numai să repar acum mașina. Când ajungeți la... Stați să bag și benzină. Ca să băgați benzină pe partea voastră, deci pe partea voastră, pe partea pe care e pătrățelul acela,
vă apropiați de aceste canistre. Opriți motorul, scrieți slash FILL. Dacă rămâneți în pustietate, scrieți FILL dacă aveți gas can. Da, uitați, pe acest server puteți să vă faceți promovare la canal. Ok, scrieți FILL. Ca să umpleți canistra, trebuie să scrieți FILL gas can. Da, eu am plină că n-am mai folosit-o. Ok, hai să băgăm o viteză. Era ăla. Da. Ca să fie mai ieftin, mai bine explodați mașina. Pentru că vă ia $50 dacă explodați mașina și vă ia $100 dacă nu o explodați și vă duceți la $1. Ok, imediat vă arăt și tuningurile. Hai, dacă toți sunt aici. Apăsați pe ALT ca să intrați direct. Puteți să schimbați roțile. Hai să punem, uite, pe astea. Șmechere. Bec. Nitro, aveți numai 10 la toate mașinile. La unele mașini o să aveți și astea care la mine sunt cu roșu la această mașină. La altele nu îs. Puteți băga lămpi să fie rotunde, mi se pare urât la mașina asta. Sau așa. Bec. Băgați astea țevi de eșafament. Hidraulice. Eu le am. Au. Stați că mai era una. Aici nu o să vă intereseze doar dacă aveți cont premium, dacă aveți mașini premium. Alea se cumpără cu gold. Puteți băga neoane. Să nu vă băgați culori de aici pentru că nu o să vă rămână. Ok. Ca să aveți culori care să vă rămână, scrieți car color parcă. Da, și vă duceți într-un anumit loc. Dar eu acum o să scriu slash kill KP, adică să vă șteargă checkpoint-ul, slash da, acum am scris OBS, eu filmez cu OBS-ul. Camionagiu, ok. Și mergeți la checkpoint. Nu o să pun pauze la video pentru că momentan nu știu cum, că e primul video pe care îl filmez cu OBS-ul. Am făcut înainte niște probe pentru sunet, dar pentru pauză trebuie să bag setări cu... Na, și nu prea am avut chef. Ok. O luați pe unde apucați, pe unde credeți voi că e mai rapid să ajungeți. O să jucați cu timpul și o să vedeți și voi pe unde ajungeți mai rapid. Da, așa, o luați pe orice drum să mergeți spre checkpoint. Da, da. Ok. Aș vrea să lăsați în comentarii cei care vizionați. Nu-mi pasă. Cei care vizionați, vă rog să vă abonați, să fac cât mai mulți abonați. Să fac un convoi. Chiar aș vrea la Camionagiu să fac un convoi cu voi care vă abonați. Uitați un polițai. Deci, sunt unii polițai că dacă mergeți cu o viteză mai mare decât limită, pot să vă amendeze. Ok. Băgăm niște viteză. Ajungem aici. Mergem aici. Eu sunt un pic răgușit pentru că am mâncat niște înghețată și am făcut baie în apă rece. Deci, baie, adică... Da, cum merg toți la baie pe căldurile astea? Ok, ajungeți la checkpoint pur și simplu. Imediat ce ajung... What? Flacăr. Imediat ce ajungeți, ca să vă angajați, ajungeți la checkpoint, scrieți slash get job. Ca să demisionați, scrieți slash quit job. Ok?
eu mă angajez. După scrieți work. Dacă nu știți comenzile de la job, scrieți job help. Show me tracker please. Și o să vă arate alte chestii. Veniți aici, dați slash work. Și cea mai bună la orice skill aveți, battery point SF. Ok, cam așa este. Eu nu o să fac jobul pentru că fac prezentare. O să fac în alte videoclipuri, o să fac, dar momentan așa e. Ca să ajungeți în anumite locații, scrieți slash GPS. Aveți locații importante, HQ-uri, facțiuni. Aveți aici facțiunea, poliția, alea. Case. Scrieți ID-ul unde case și vă duce direct. Bizuri. ID-ul unui biz, HQ, clanuri, ID-ul. Locații importante aveți jail, aveți city well, dock, ocean docks, fishing place. La fishing place puteți pescui, vehicle dealership, așa. Se pare că aveți și tracker, nu știu. O să vă duc la un câine ca să puneți anunțul ca cei care pun acum. Nu este ca pe alte jocuri că, na, scrieți și vă vede tot serverul. Nu, ca să vă vadă tot serverul trebuie să puneți un anunț sau de la nivel 3 apăsați pe tasta Y, adă friends, adăugați prieten și așa, dați pe oricare, nu contează. Cal dacă vreți să sunați SMS, dacă vreți să-i trimiteți un SMS, remove friends dacă vreți să nu mai fie prieten cu voi. Ok, eu o să merg pe aici. O să am ceva de mers, dar am o idee. Hai să... Nu în apă, în apă. Ok, așteptăm un pic. Ne ducem pe fund, ieșim. Cel mai bun mod de a ajunge acasă, cel mai rapid, să te sinucizi. Vedeți, uitați acolo, jucător the best, Martin, 1977, a întrebat, unde vă obsesc mașina? Și helperul îi spune, comanda calculor. Deci, o să vă spună, o să vă apară ori cu dungă galbenă, ori o să apară pe chat. În caz de aveți mai multe întrebări, spuneți să înceapă o conversație cu voi și atunci folosind comanda /hl. What? Folosind comanda /hl veți putea vorbi cu el. Ca să vorbiți când sunteți în mașină cu cineva, scrieți comanda /kv. Ca să vă audă de la o depărtare un pic mai mare, scrieți /s și scrieți comanda. O țărapă. Ok? Hai să iau mașina. Ok. Mașina care o am eu acum vă dă normal la level 7. Numai eu am primit-o de la un prieten. Ok. Aveți voie cu maxim 3 mașini în garaj. Vedeți radar. O să ne luăm un pic și de radar, dar cred că o luăm acum. Vreți? O mică amendă nu strică pe acest. Așa. Mergem neregulamentar, fără stinse. Băgăm o viteză de peste limită. Limita, din câte știam, e mai puțin de 100. Și, vedeți, m-a prins cu 121-119 km la oră. Deci, cam asta fac cei de la radar. O să vă prind așa. Dacă vă spune să trageți pe dreapta, opriți, trageți pe dreapta și ieșiți. Vă duceți, îi dați doar un pumn în gură și după aceea scrieți /accept ticket și ID-ul lui. Okay. Să nu jurați niciodată pentru că puteți primi
kick, ban, chestiile astea. Pen, apăsați ca să descuiați, pen ca să încuiați. Doi porniți, opriți. Mergeți, ca să poate să stea cineva pe mașina voastră, scrieți slash tog. Și uitați aici, aveți stop, așa, astea nu pasă, surfing. Și dați două clicuri pe el și l activați. Ok, și mergeți. Să nu înjurați niciodată adminii, pentru că puteți primi ban IP, chiar. Ok, deci mergem ușor la când lăsăm. Când este cu așa, cu un câmp mare pe hartă. Fiecare oraș are un câmp al lui. Ok. Ați ajuns aici, opriți motorul, parcați oriunde. Veniți la checkpoint și scrieți slash adâm și scrieți. Eu scriu așa, abonați-vă la lupul. Lupul anonim cu o poză cu lup cu 3 fețe. Ok. Și apăsați Enter. Ok, deci va costa 100 de dolari și anunțul va fi postat în 270 de secunde. Ca să dați drop trebuie să aveți nivel 7. Nu pot să vă arăt acum pentru că resta TS. Nu am încă level 7, am level 6. Punctele de respect le faceți odată pe oră, adică trebuie să stați în joc și cam așa e. Ok, slash GPS, locații importante, banca lăsăm. Hai să vă arăt ce trebuie să faceți aici. Aici depuneți, luați bani. Dacă aveți case la care aveți curent cu bani, trebuie să băgați în bancă niște bani, că din bancă vă ia. Luați mașina, o parcați, apăsați 2 să nu vă consume benzină. Intrați aici. Ca să intrați o să vă ia 100 de dolari. Știm. Ca să băgați bani, scrieți slash deposit, să zic eu, hai, 40.000, depozit, slot inițial, adică banii care ați avut dinainte, ați depozitat și slot final. Ok. Ca să scoateți, parcă era draw. Da. Da, trebuie să băgați un pin. Pinul o să vă oblige să-l băgați la un alt nivel. Deci nu contează că mi-ați văzut pinul, eu o să îl schimb după acest video. Scrieți slash withdraw și sumă de bani. Să zic 100 de dolari. Și vă scoate 100 de dolari și îi spuneți ați extras atâția bani din contul bancar, total, cât mai aveți. Slash, care mai eram, slash, transfera asta și voi să transferați. Slash, transfer, nume ID-ul, sumă de bani, slash, balance, să vedeți câți bani aveți. Ieșim. Să nu scrieți așa cu balance. Mi se pare că... A, nu, am extras de 2 ori bani, ok. Cam atâta a fost și cu acest episod. I-a fost Lupul Anonim. Și ne vedem în episodul următor. Pa, pa!